Doamnelor și domnilor, bună ziua! Și bun găsit la jurnalul Școlii de Televiziune. Nici nu a apucat să-și numere toți morții că Japonia s-a cutremurat din nou. Un seism de 7,4 grade a avut loc în urmă cu o oră și jumătate la mai puțin de 100 de kilometri de orașul Sendai. De o oră și jumătate este alertă de tsunami. Valurile sunt așteptate să lovească țărmul Japoniei chiar în dreptul centralei de la Fukushima. Foarte puternic. N-am ieșit din casă, am stat în pat, am strâns copiii în brațe și am așteptat să se termine. Deocamdată noi stăm trezi, că nu putem să știm ce mai se ivește. S-a clădinat toată insula. Autoritățile au emis imediat o alertă de tsunami pentru regiunea de nord-est. Toate autostrăzile au fost închise. Un jaf armat a avut loc astăzi la o bancă din capitală. Un bărbat a amenințat-o pe casieră cu un pistol și a cerut toți banii. Culmea, femeia n-a reacționat pentru că astăzi este ziua ei și credea că totul este o farsă. Bărbatul a luat banii și a fugit, nu a fost nimeni să-l oprească. Șefii băncii au urmat sfaturile polițiștilor și au concediat toți paznicii. Sucursala băncii abia și începuse programul. Atacatorul și-a ales bine și ținta și momentul. A intrat totuși, s-a oprit în fața ghișeului și a cerut casierei toți banii. Femeia nu s-a speriat. Dimpotrivă, era ziua ei și a crezut că bărbatul îi face o farsă. Când și-a dat seama că jaful este cât se poate de real, era prea târziu. A dat banii, iar jefuitorul a fugit. Era speriat, tremura, era în stare de șoc. Casiera a apăsat butonul de panică după ce bărbatul a ieșit din sucursală. N-a fost nimeni să-l oprească. Șefii băncii și-au concediat toți paznicii de aproape un an. 250 de mascați au periat de dimineață Craiova, Bacăul și Piteștiul ca să dea de urma traficanților care aprovizionau cu arme interlopii din Bănie. 53 de case au fost verificate, iar 30 de persoane au fost duse la audieri. Sunt bănuiți că se ocupau și cu infracțiuni folosind carduri bancare. În spatele afacerii stăteau nume cunoscute în lumea interlopă din Dolj, Zeus, Chuck Norris și Levier. Deschideți poliția! Plecați de aici! Nu avem nici case mari ca la... Păi nici noi nu știm de ce a venit. Ca de obicei, cei percheziționați nu știu de ce caută poliția sau nu vor să recunoască. Caută arme. Păi de unde avem arme? Avem arme de la... Cine ne-a dat? Dar anchetatorii știu ei ce știu, mai ales că au strâns probe privind o filieră care aducea ilegal arme în țară, beneficiarilor fiind interlopii din Craiova. Arme care au jucat un rol decisiv în mai toate scandalurile din ultimii ani. Ați văzut că ne-au împușcat? Pepe este neobosit când vine vorba să-și recupereze lucrurile de la viitoarea sa fostă soție. După o noapte petrecută alături de lăutar la un club de manele, a mers astăzi din nou la secția de poliție unde a depus plângere împotriva Oanei. Soția sa nu a fost încă la audier pentru că se resimte după ce a leșinat într-o cafenea în urmă cu câteva zile. Oana abia a ieșit din spital și dă semne că ar vrea să lase garda jos. De altfel, azi noapte, într-o emisiune televizată, Oana și mama ei au oferit imaginile săptămânii. S-au împăcat, s-au îmbrățișat și și-au jurat iubire veșnică. Doamnelor și domnilor, știrile Școlii de Televiziune se apropie ușor de final. Urmează însă informațiile din sport cu Roxana Spălățelu. Bună seara, Roxana! Ce informații ne aduci? Bună seara! Vom avea niște informații despre vizita lui Cârțu în Ștefan cel Mare și de ce a fost Neymar eliminat dintr-un meci. Cu mai multe detalii după publicitate. Roxana, îți mulțumim, te așteptăm așadar în câteva zeci de secunde cu știrile din sport. Doamnelor și domnilor, jurnalul Școlii de Televiziune se încheie aici. Suntem Luana Arsene și Vlad Ionescu și vă mulțumim frumos pentru atenție. O seară excelentă tuturor! Pe curând! Actor, prezentator, cameraman, montor, reporter, make-up artist, vino la Școala de Televiziune și Film din 4 octombrie alături de Sandra Stoicescu, Nae Caranfil, Florin Zanfirescu, Dan Negru, Corina Dănilă, Teo Trandafir și alți profesioniști. 60 de absolvenți lucrează deja în televiziuni. Detalii pe școaladeteleviziune.ro. Andone a jucat cu Brașovul cu sabia deasupra capului. A fost meciul de totul sau nimic pentru antrenorul care a amenințat cu demisia înaintea acestei partide. La 0-1 pentru oaspeți, Andone a amuțit. Am crezut că se va repeta istoria de la Cluj, a spus antrenorul după 90 de minute de thriller în Ștefan cel Mare.
Au făcut viața un chin. Ioan Andone a făcut o criză de nervi când Brașovul a deschis scorul în Ștefan cel Mare. A văzut în fața ochilor flash-uri din meciul de la Cluj. Putea să se repetă dacă nu ești atent. Dar Dinamo s-a trezit. Marius Alexe și Liviu Ganea au făcut 2-1 și au salvat lui Andone și scaunul și reputația. Cârțu a fost în Ștefan cel Mare ca să o spioneze pe Dinamo pentru un campionat și pe Brașov pentru cupă. Ne vedem de Paște, a transmis Andone rivalului din Ghencea. De Paște o să ne luăm ouă roșii în cap, a replicat Cârțu. O să-l vedem de Paște. O să ne luăm ouă roșii în cap la stadion. Derbiul Steaua Dinamo se joacă de Paște. Mitică Dragomir i-a confirmat data lui Cârțu. Stelistul și șeful ligii s-au întâlnit în loja dinamovistă la Dinamo FC Brașov 2-1. Gigi nici nu vrea să audă, dar Cârțu este resemnat. Mai avea puțin și rata chiar propria nuntă din cauza fotbalului. Am fost nași, am pus pe cinerii mei să țină loc. Comentat lumea zicea, uite nașa, ce nași tânăr are lângă ea. Câțiva nu avea, deci am luat așa, nași tânăr. Neymar a fost eliminat într-un meci că și-a pus o mască pe față atunci când a sărbătorit un gol. Antrenorului nu i-a plăcut cum arăta și l-a trimis la vestiar pe puștul minune al Braziliei. Neymar a făcut bal mascat dintr-un meci de fotbal. Brazilianul a dat gol pentru Santos împotriva lui Colo-Colo în Copa Libertadores și s-a bucurat cu mască. Arbitrul nu s-a speriat și l-a trimis la vestiare, după ce i-a dat al doilea galben. Neymar nu a fost original. Îndoie s-a bucurat la fel când a dat un gol pentru Dinamo la Târgu Mureș și a văzut și el cartonașul galben. Neymar i-a mai isterizat pe fanii lui Santos și cu altele. I-a dat pe spate cu driblinguri de senzație. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile din sport. Sunt Roxana Spălățelu și vă mulțumesc pentru atenție. O seară bună. Pe curând!